Bine ați venit, dragilor din Zodia Leu, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii iunie, mai precis perioada cuprinsă între 8 și 14 iunie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Leu, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, vă readuc aminte, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și, desigur, înainte de a începe această lectură, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți deja aici și care mă susțineți prin intermediul comentariilor, gesturilor voastre de apreciere și fiecărui gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți poate pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. În felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele, mai ales că este și gratuit această abonare și, desigur, pentru a vă arăta sprijinul și aprecierea față de acest conținut, nu ezitați să folosiți instrumentele puse la dispoziție de către YouTube, cum ar fi like, hype, super like. Mă gândesc că mulți dintre voi știu de aceste lucruri. Și acum, haideți să vedem care este energia voastră, dragilor, din Leu, îmi cer scuze, sunteți niște lei și leoaice. Pentru această nouă săptămână de iunie. Dragilor, se pare că unii dintre voi vă umbriți pe voi pentru a vă potrivi în anumite locuri, lângă anumite persoane, în anumite situații. Această nouă săptămână de iunie este de fapt, cum să spun, energia voastră trebuie să fie canalizată pe ceea ce trebuie ca voi să înțelegeți. Să înțelegeți de ce se întâmplă ceea ce se întâmplă, ce aveți de învățat. Dat fiind că avem această energie, aș spune că voi trebuie să renunțați cumva în a vă potrivi lângă anumiți oameni, a vă potrivi în anumite situații. Aș spune că este mai mult despre autenticitatea, mai ales în relații, în viață. Uneori poate voi vă reduceți propria voastră energie ca să fiți acceptați sau ca lucrurile să meargă. Da? Și atunci apar anumite diferențe, ori între relații, ori între anumite situații. Ideea care este că nu e nevoie ca tu să te micșorezi și să-ți micșorezi tu propria ta lumină doar pentru a te potrivi într-un anumit loc sau a face pe plac anumitor persoane. Voi nu sunteți pe această energie, dragii mei. Gândiți-vă că cine vă guvernează pe voi este soarele. Și atunci, ideea este că nu trebuie ca tu să te cobori pentru a păstra ceva sau a păstra pe cineva. Posibil ca unii dintre voi, nu știu, să fie avut tendința în ultima perioadă să vă adaptați excesiv, că una e să te adaptezi în limite echilibrate, în limite normale și alta e să te adaptezi excesiv. Dom'le, nu mișc în front, bă, și nu zic nimic, că dacă îl supăr pe cutărică sau dacă pleacă Ionica de lângă mine, eu nu contează, acolo mă pun, mă fac mic, ghiocel, nu e cazul. Și în această săptămână se pare că această energie va fi cea care se va vedea cel mai accentuat. Ideea este să vă întoarceți la ce e autentic, dragilor. Și odată cu acest lucru, să știți că anumite relații, anumite situații se desprind natural la un moment dat. Dar lecțiile de viață,
lecțiile de viață rămân, chiar dacă poate oamenii nu o fac. Așa că este o săptămână de analiză, o săptămână în care voi trebuie să înțelegeți lucruri importante. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Leu, săptămâna 8-14 iunie? Nu știu dacă am spus, vă spun acum. Știu că posibil să se audă un zgomot pe fundal. Credeți-mă, nu ar fi existat, n-a existat până acum, dar în unde eu locuiesc, temperaturile deja au început să crească. Am avut și 36-37 de grade, deja sunt în creștere, iar aerul condiționat este un instrument indispensabil. Nu pentru ca eu să fac lecturi, nu, ca să pot trăi efectiv. Așa că în perioada verii, pe măsură ce vor crește temperaturile, acest zgomot, eu chiar am încercat, am arătat și la celelalte zodii, am cumpărat acest microfon special pentru a atenua cât se poate de mult acest zgomot de fundal. Anul trecut chiar am avut tot felul de comentarii și, să zicem așa, ușoare amenințări. Păi eu nu te mărmăresc că mă deranjează zgomotul. Eu n-am ce să fac. Astea sunt condițiile, așa că voi aprecia desigur înțelegerea voastră, sper să mă auziți bine și să nu fie chiar așa un impediment foarte enervant, să zicem așa, peste care voi să nu puteți trece. Bun, haideți să vedem, avem o regină de spade, avem un 9 de cupe, un 3 de bâte, un 10 de spade. Mai dragilor, cei singurei, cine vă necăjește pe voi? Haideți să vedem. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Leu, regina de spade, perioada 8-14 iunie. Clarificăm, opa, bă, da, ce s-a dus? Nu cred așa ceva. O regină de spade se clarifică cu o altă regină de spade. O să vedem și dacă e nevoie de încă o clarificare, o vom face. Clarificăm 3-ul de bâte. Clarificăm 10-le de spade. Ia să vedem de ce să ne căjiți cei singurei. Clarificăm 10 de spade, te rog. Și clarificăm surpriza săptămânii. Bun, haideți să vedem, e interesantă lectura voastră, să știți. Pe partea muncii, pe partea muncii avem această regină de spade, zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Poate că unii dintre voi aveți și vreun ascendent în una din aceste zodii de aer, dar pe partea muncii, această regină de spade mie îmi indică claritate, strategie, eficiență, decizii foarte bine gândite, care pe voi vă ajută să rezolvați probleme complexe. Cu mai mult discernământ, comunicați mult mai clar, mult mai eficient și ce este foarte interesant că vă veți folosi experiențele voastre în domeniul ăsta profesional, dar nu e tot, și intuiția. În așa fel încât voi să luați decizii în mediul acesta profesional, cum să spun eu, într-o manieră cât mai limpede, dar cât mai rațională, cât mai înțeleaptă. De unde a pornit? Tot de la o regină de spade. Acum, am două variante. S-a mișcat ceva aici, aerul merge într-una și probabil că dacă nu se mai aude zgomotul ăsta, s-a oprit cumva partea aia rece. Bun, ce vă spuneam? De unde vine această claritate, această strategie, aceste decizii foarte bine gândite? Pentru că ați mai avut de-a lungul timpului, ați văzut un adevăr
dincolo de aparențe. Și ați căpătat, ca să spunem așa, o inteligență intuitivă. Sunteți capabili să luați decizii mult mai corecte, să învățați practic, ați învățat de fapt că adevărul și asumarea, discernământul sunt esențiale și nu doar în zona profesională, în general, cam pe toate aspectele vieții. Așa că, dragilor, sunteți bine. Sunteți bine pe această zonă profesională. Cu bănuții, ia să vedem, avem un 9 de cupe, o satisfacție la bani. Eu aș spune că sunt posibile câștiguri care vă să vă aducă un anumit confort, o anumită siguranță, că vin, nu știu, cu o recompensă, că e vreun bonus sau un venit care vă să vă permită o anumită satisfacție personală. E o săptămână bună în care voi să vă bucurați de resursele voastre și să le folosiți. Mare atenție și aici, cu înțelepciune. Este ceva aici care vă va mângâia așa orgoliul vostru, destul de chinuit în ultima vreme, dacă mă întrebați pe mine. De unde provine acest venit? Din posibil s-a schimbat roata, să știți. S-a schimbat roata și unii dintre voi, posibil, nu știu dacă aveți legătură cu zodiile de apă, Rac, Pești, Scorpion, dar aici a fost roata destinului, karma, spuneți cum vreți. Ceva a schimbat total situația la nivel material pentru voi și nu e de mirare, să vă spun și de ce. Pentru că în luna iunie, chiar pe 30 iunie, Jupiter intră în zodia voastră, dragilor. Marele benefic. Dar nu ca orice intrare triumfală trebuie să se pregătească, nu? Și atunci o să se simte pe partea asta, cel puțin materială, că lucrurile încep să devină un pic mai pozitive. Că într-adevăr există aici și o energie de apă care într-un fel sau altul are o anumită contribuție care poate să vă aducă anumite câștiguri, nu știu, e cineva care are grijă de voi, care vă oferă poate, sau voi dacă aveți vreun ascendent în zodii de apă, puteți să oferiți anumite servicii, că e de consiliere, că e de artă, că e de proiecte legate de educație, da? Cert este că sunt lucruri care vă aduc o anumită satisfacție și nu doar profit material. Pe de altă parte, ceva din trecut, avem judecata care îmi vorbește de șansa ca voi să vă organizați mult mai bine financiar și să corectați anumite greșeli anterioare. Că poate vreți să faceți o refinanțare, că poate vreți să închideți o datorie, că poate, nu știu, faceți alegeri financiare mult mai înțelepte folosindu-vă încă o dată de experiențele trecutului. Tot pățitul-i priceput, nu? Pe partea relației avem un 3 de bâte, care spune că relația voastră avansează și e posibil ca voi să pur și simplu creșteți împreună, faceți un plan în comun, proiecte comune, hobby-uri care vă leagă și mai mult ca și cuplu. Există un entuziasm, există o încredere vis-a-vis de relația voastră, că relația voastră în sfârșit merge pe niște căi mult mai bune, mult mai pozitive. Asta dacă ați traversat perioade mai complicate, iar nouăle de cupe să știți că nu face altceva decât să justifice această stare totuși de bine, de optimism și de lucruri în comun. Nouăle de cupe pe partea asta a relației îmi vorbește de armonie, îmi vorbește de satisfacție, de momente romantice, de gesturi care arată că vă apreciați reciproc, că celebrați iubirea și conexiunea dintre voi. E posibil, într-adevăr, ca ori voi, ori perechea voastră să aibă o reușită
poate chiar profesională, dar personală, care să aducă și mai multă energie bună în relația voastră, că sunteți voi sau că e perechea voastră. Dar nu face altceva decât să aducă acest impuls, acest avans, da, pe care îl aveți în relație. În schimb, cei care sunteți singuri, dragilor, voi se pare că dar până la urmă, știți cum e, nu trebuie să fiți necăjiți, pentru că asta este, durerea până la urmă e o nouă experiență de viață, luați-o așa. Avem forța, paradoxal, e cartea care vă reprezintă pe voi, ca și zodie, dar, dat fiind cum este poziționat, ori altcineva din zodia Leu, sau care are legătură cu zodia Leu, sau voi ați amânat o întâlnire, ați amânat o implicare emoțională din teama de a nu fi răniți. Și e posibil ca acest lucru acum să vă necăjească. Eu intuitiv simt acest lucru. Voi tot ați crezut că, știi, nu mai vreau nici să fiu rănită. Lasă că eu aștept până când apare persoana perfectă, care să corespundă cu... Poate valorile voastre, principiile voastre de viață au fost prea înalte. Și în această situație apare acest 10 de spade. Acum 10 de spade, să știți că în situația asta aș putea vorbi de o rezistență în a accepta că lucrurile nu mai pot rămâne așa. Poate să ne vorbească și de o tristețe temporară, da? Dacă este despre ceea ce am discutat. Acum, mai am o altă variantă. Dacă acest leu nu sunteți voi, este altcineva. În cazul ăsta, cam același lucru. Cineva care v-a tot amânat, care tot a amânat să se implice emoțional vis-a-vis de voi. Poate că n-a făcut-o neapărat intenționat, pur și simplu, cum am mai spus, din teama de a nu fi răniți, nu s-a implicat, dar pentru voi se pare că nu dă bine. Nu dă bine și totuși ce este bun în ambele cazuri este că voi veți ajunge la o concluzie. Voi veți ajunge la o renunțare. Voi vă veți da seama că chiar dacă nu este tocmai plăcut, trebuie să încheiați acest ciclu. Trebuie să vă eliberați, să trageți concluziile necesare pentru a putea merge mai departe, să schimbați poate forma și principiile voastre vis-a-vis de acea persoană perfectă sau să schimbați forma poate de a privi pe ceilalți, posibil pretendente în viața sentimentală. Care este surpriza interesantă aici? Surpriza săptămânii o aduce un rege de spade, zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, posibil. Dacă nu, dragilor, unii dintre voi veți primi o veste de la o instituție de stat vis-a-vis de un interviu. Mare atenție! Aici am și simt lucrul ăsta și chiar vi-l spun cu foarte mult entuziasm. Dacă voi ați dat vreun interviu recent, aici vă vine o confirmare și poate chiar semnare de contract, pentru că ați creat o impresie bună, s-a simțit o conexiune între voi și angajator. Asta dacă vorbim de muncă. Pe de altă parte, am mai putea vorbi de faptul că există o persoană cu experiență. Puteți fi voi dacă aveți și vreun ascendent în zodii de aer, de ce nu? Voi vă veți impune într-o anumită situație.
dar nu oricum, fără să vă pierdeți umanitatea, da? Fără să vă pierdeți perspectiva umană. Cert este că dacă nu sunteți voi, există o energie foarte importantă care poate să îmbrace o haină de stat, o anumită uniformă, care pentru voi va fi benefică. Asta este clar. Mergem mai departe și haideți să vedem care este mesajul săptămânii pentru dragii mei din Leu, săptămâna 8-14. Ce mesaj am pentru voi? Să vedem un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Leu. Mai încercăm un mesaj pentru dragii mei din Leu, să lasă greu, e ceva important, probabil. Ia să vedem. Ambele laturi. Fă prima mișcare. Dragilor, un mesaj interesant. Se pare că și avem numărul 34734, care poate să vă spună ceva. Probabil că este vorba de o situație în care voi trebuie să fiți atenți sau să luați în calcul ambele părți. Dar ce este interesant, că voi trebuie să faceți prima mișcare. Să nu așteptați. Eu aș spune mai degrabă să nu așteptați ca alții să o facă înaintea voastră. Știți cum e? E ca în luptă, știi, că cea mai bună formă de... Cum era, Doamne? De a câștiga cea mai bună formă era vorba de partea asta cu războiul. Cea mai bună formă de apărare este atacul. Da? Să nu dați înapoi, dar să fiți atenți pe ambele părți. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi, pentru această nouă săptămână de iunie. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine. Iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt, să gândiți înalt și, desigur, să lăsați ca pacea, liniștea, iubirea și credința să vă însoțească la fiecare pas.